În și al Fiului și al Sfântului Duhamin, o mult îndurerată Maica Domnului, ceea ce ești mai presus decât toate fiicele neamurilor, pentru curăția și mulțimea suferințelor ce le-ai răbdat pe pământ, primește rugăciunile și suspinarea noastră și ne păzește sub acoperământul milostivirii tale, că alta dăpost și caldă mijlocire afară de tine nu avem ca ceea ce ai îndrăzneală spre cel născut din tine, ajută-ne și ne miluiește cu tale, să scăpăm de toate săgețile urii, vrășmășie și dezbinării dintre noi. Potolește inimile învrășbite și întoarce în ele dragostea cea frățească, pentru ca iubindu-ne unii pe alții să ne trăim viața în pace și bună înțelegere și astfel să ajungem cu toții și în împărăția cerurilor, unde împreună cu toți sfinții, vom cânta slavă unui Dumnezeu între treime Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, totdeauna acum și pururea și vecii vecilor. Amin.